Atenție, Sherry, și videoclipul ăsta nu e un clickbait. Din contră, e cel mai tare videoclip pe care l-am făcut în viața mea. Sunt în Marea Britanie, aici am butonul de 100.000 de abonați de la YouTube și urmează să lansăm în spațiu în 3, 2, 1... Butonul ăsta o să urce 35 de kilometri în spațiu și o să aterizeze la 120 de kilometri distanță, iar noi trebuie să ghicim unde va ateriza și să fim acolo înainte să o facă. Deci al doilea drum închis de care dăm, nu înțeleg ce se întâmplă. Nu-mi doresc să pierd butonul ăla. Deci o să ne dăm jos și o să avem de mers ceva pe jos prin câmp. Once it's in the air, it's out of our hands. Neața, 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 e 6:45 dimineața, suntem în față la Sent into Space. Îi așteptăm pe băieți și plecăm pentru că astăzi cucerim spațiu, băieți. Butonul de YouTube pe care o să lansăm în spațiu l-am primit în 2015, când am făcut prima 100.000 de abonați, aveam doar 14 ani atunci și m-am bucurat enorm că l-am primit. Țin și acum minte și am foarte clar în cap imaginea asta. Curierul de la UPS în fața școlii mele, pentru că l-am rugat să vină la școală, că nu eram acasă, în momentul ăla nu era nimeni la mine acasă și țin minte cum m-am învoit de la oră și m-am rugat de doamna, vă rog, lăsați-mă să mă duc că trebuie să iau butonul de la YouTube. Nimeni nu înțelegea ce înseamnă asta pentru mine și cât de important e pentru mine butonul ăsta și de asta l-am și ales. Butonul meu de la YouTube va ajunge la o înălțime de 3 ori mai mare decât un avion și de acolo din spațiu se va vedea pământul rotund, adică nu e o vrăjeală, chiar vom fi în spațiu. Am mari emoții, e absolut genial ce se întâmplă astăzi. Urcăm în mașină și urmează să urmărim butonul, dar între timp, haideți să vă arăt cum am ajuns până aici. Hello. How's it going? Hello. Nice to meet you. Sherry, nice to meet Matt, you. nice to meet you. Suntem la sediu Sent into Space și oamenii ăștia fac treaba asta de 10 ani de zile. Au lucrat cu producții mari de la Hollywood, Rick and Morty, cu Schwarzenegger, cu rămăt de nume mari. Eu sunt atât de încântat că pot să fac ceva în premieră. Nimeni, cel puțin în România, din ce știu eu, nu și-a mai lansat butonul de YouTube în spațiu. Commercial flight's about 10,000 meters, 12,000 meters cruising altitude, so we're going to be 3 times the height of that. We're going to be about 4 times the height of Mount Everest, and at that point we'll be above 99% of the atmosphere, as kind of measured by mass, and we'll be able to see the curvature of the Earth. Looking back down, we'll see the blackness of space above, and the atmosphere will be reduced to this thin blue glow on the horizon. Nu m-aș fi putut gândi vreodată că un concept cum e spațiu, știi, gen, spațiu, e ceva atât de intangibil, ceva atât de departe de ce ne e nouă familiar, încât niciodată nu m-aș fi gândit că într-un video pot efectiv să iau un obiect și să-l trimit în spațiu. Pe mine m-a fascinat spațiul de când eram mic și mă uitam la toate videoclipurile pe YouTube despre universuri paralele, despre găuri negre, despre stere, despre tot ce înseamnă spațiu. Mi s-a părut dintotdeauna extrem de fascinant. Și cred că toți când eram mici ne-am dorit să fim astronauți. Poate că în cursul vieții noastre o să ajungem să călătorim în spațiu, noi, persoanele, dar până atunci butonul meu de YouTube o să aibă o călătorie pe cinste. În momentul ăsta baronul cu butonul de YouTube pe el este la 8800 de metri, adică mai mult decât Everestul, sau mă rog, la egal cu Everestul. De acum înainte depășim vârful Everest ca și înălțime, ceea ce e wow, dar mai avem mult de urcat. Deși eu am ajuns abia astăzi, butonul a ajuns la băieți încă de acum 2 luni, l-am trimis prin curier, ei l-au montat pe cadru. Acum când am ajuns am văzut și eu tot setup-ul pe care l-au făcut în jurul butonului, pe care o să-l trimită în spațiu, dar m-am și speriat puțin pentru că lucrurile nu arătau foarte roz. Deci am făcut o simulare și se pare că în condițiile actuale, butonul meu de YouTube ar ajunge chiar aici în mare. Din fericire avem o a doua variantă, folosim un alt loc de lansare mai de aici, mai de la țărm, să spun așa. Aici era deja prea departe. Îl lansăm de aici, se va ridica, aici va fi punctul maxim ca altitudine, aici se va sparge balonul din cauza presiunii și va avea o cădere la început foarte abruptă, după care mai liniștită, undeva destul de aproape de mare, dar foarte important, nu în mare. What is the distance from the launch point From launch point to landing, so we're going to be traveling just over 120 kilometers. Oh! Și ne-am urcat pe autostradă și am început să gonim după butonul nostru în încercarea de a-l prinde înainte ca el să aterizeze.
31,2 km. Asta e înălțimea la care se află butonul în momentul ăsta, așa că din moment în moment balonul poate să explodeze din cauza presiunii și butonul să înceapă să intre în cădere liberă, asta până când parașuta se va declanșa. Este posibil să fim acolo la câteva minute după ce a aterizat deja, rămâne de văzut. What inspired you to go towards this path of even space exploration and doing space projects? I think we want to show the world in a different light, like giving people the perspective of what the Earth looks like from space, and reminding people of the fragility of the planet. You know, when we get up there and we can see just how thin the atmosphere is, and how reliant we are on that to stay alive, I think, you know, there's a lot of obviously environmental considerations. We have burst. Yeah. În momentul ăsta, balonul tocmai ce s-a spart, băieți. Final altitude 34,275 meters. 34.200 de metri. Asta a fost altitudinea maximă la care s-a ridicat balonul nostru. Acum e în cădere liberă. Se pare că avem ghinion, băieți, drumul pe care trebuia să o luăm ca să ajungem la balon și am fi ajuns chiar înainte care să aterizeze este închis. Așa că trebuie să o luăm pe o altă rută unde o să facem undeva la 20 de minute extra. Asta este, avem un pic de ghinion, nu vom putea să prindem efectiv balonul atunci când aterizează. Nu toate vlogurile mele sunt așa, mi-aș dori să fac doar vloguri atât de interesante, însă e imposibil să ții un ritm de genul ăsta, însă ăsta e unul din vlogurile alea care îmi va rămâne întipărit în cap și peste 10 ani dacă mă întreabă cineva, arată-mă și mie ceva ce ai făcut tu, o să-i arăt vlogul ăsta și o să zic, bă, sunt mândru. Băieți, nu pot să înțeleg ce se întâmplă, dar toate drumurile spre rut, unde noi trebuie să ajungem, pentru că acolo aterizează, sunt închise. Între timp, balonul nostru era 2000 de metri, deci doar 2 km deasupra pământului. În aproximativ 10 minute ar trebui să aterizeze, din păcate nu o să fim acolo, dar sper doar să recuperăm. 200 de metri, asta e înălțimea la care se află acum balonul față de pământ, deci va ateriza în următoarele câteva secunde. Ok, deci problema următoarea. Noi suntem aici, iar butonul a aterizat fix aici. Deci o să ne dăm jos și o să avem de mers ceva pe jos prin câmp. Butonul nostru e undeva pe acolo, adică ne gândim să căutăm cu drona, băieți, ca să nu mergem ca fraierii. Putea și el, bă, să aterizeze în mijlocul drumului. Vedeți parașuta acolo? Acolo a aterizat. Sunt atât de fericit că am reușit să recuperez butonul ăsta. La un moment dat mă gândeam că s-ar putea să nu reușesc să iau înapoi, pentru că nu știam dacă va ateriza într-un câmp unde să avem acces sau poate pe proprietatea privată a cuiva. Sunt atât de happy că totul a ieșit bine și că butonul e intact și n-a pățit nimic. Înseamnă foarte mult pentru mine butonul ăla. Deci butonul meu de 100.000 este complet intact după ce a fost la 30.000 de metri în spațiu. Am făcut-o și pe asta, băieți. Îl avem! Woo! Lucky for me, these guys are professionals and did a great job, because I could have never done this on my own, that's for sure. And yeah, we've had pretty bad luck with closed roads and all of that, but we've retrieved it. That's what's important. Aș fi putut să aleg un alt buton de 100.000, cel al 5 Gang-uri sau cel al canalului Sherry Show, dar am vrut să lansez în spațiu pe primul, pentru că chiar are o însemnătate specială pentru mine. M-a motivat tare mult în momentul ăla. Videoclipul ăsta este unul dintre cele două proiecte de anul ăsta de care sunt cel mai mândru. Pe lângă lansarea asta în spațiu, un alt proiect în care am investit foarte mult timp și foarte multă energie este filmul pe care îl lansăm de Crăciun. Sunt foarte încântat de rezultat, abia aștept să vedeți și voi. Teaserul deja a ieșit pe YouTube, trailerul iese în maxim 2 săptămâni, iar de Crăciun va fi în toate cinematografele din România. Producția noastră pe marile ecrane, suntem onorați că avem această șansă și vă mulțumesc enorm fiecăruia în parte, pentru că fără voi n-aș fi avut cum să ajung în punctul în care să lansez baloane în spațiu și filme în cinema. Le mulțumesc de asemenea oamenilor geniali de la Sent into Space. Băieții ăștia sunt extraordinari, sunt extrem de pasionați, extrem de profesioniști și sunt printre puținii din lume care știu să facă genul ăsta de nebunii. Dacă vreți să vedeți mai multe chestii de la ei, dați-le un subscribe pe YouTube pentru că au un canal și acolo postează chestii mult mai nebune decât asta. Abonați-vă la băieți că ce vedeți la ei nu o să vedeți în foarte multe părți. How many launches have you done so far? Since the company started, we've done just shy of 1,000 launches. 1,000 launches? Yeah. Obviously, we've grown a lot in that time. Some of our earlier launches were much more kind of low technologically.
process, but now we're doing all sorts of stuff. Și ca întotdeauna, fraților, dar deoarece acest vlog este aproape fumat, vă aș ruga, dați un mare punct butonului de like, să-i dați un share pe story, pentru că mă ajută tare, tare mult. Dacă încă n-ați făcut-o, dați un subscribe. Vă iubesc pe toți cei 3 milioane de abonați. În parte, mulțumită vouă, am reușit să facem nebunia asta astăzi. Eu m-am dus. Pa!